Povestea lui Galaction Cicerone, iubitorul de literatură, omul cu două nume ilustre. Salut! Sunt Adina Jitariu și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Să-i urmărim povestea. Peste 3 săptămâni, peste 2 săptămâni, adică împlinesc 90 de ani. Înainte. Și gândindu-mă la vizita dumneavoastră, mi-am privit viața în perspectivă, de acum înapoi. Și am împărțit-o în 3 părți, pentru că chiar așa a fost. O perioadă de la naștere până am terminat facultatea la sfârșitul războiului. A doua perioadă a fost perioada comunistă, să spunem, și a treia perioadă, perioada de după Revoluție. Prima perioadă se caracterizează prin faptul că părinții mei erau oameni cu stare, amândoi erau fii de preot, tata ficior de preot, mama fiică de preot, mama foarte bogată, adică tatăl ei foarte bogat, da? Iar bunicul de pe tată nu era bogat. În 1907, bătrânul Galaction, bunicul, a luat partea revoluționarilor, a celor care făceau revoluția. N-a fost revoluție propriu-zis în satul ăla, dar... Dar în care sat? Despre ce sat vorbiți? Despre satul Laza. Acolo el a construit o biserică. Unde e satul Laza? Laza e lângă Vaslui. Și pentru participarea lui, adică faptul că a mers alături de țărani, episcopia de care depindea, de la Huș, l-a sancționat și a continuat să fie preot fără salar. Da, avea o mică avere de pământ, dar avea mulți copii și pe toți au trimis la școală și au făcut școală, inclusiv tatăl meu care a venit și a lucrat aici la Iași, a fost elev la Iași la liceul comercial pe care l-a absolvit și după aia s-a angajat ca funcționar la o cooperativă de unde a trecut la creditul funciar urban, o foarte mare bancă care avea în administrare proprietăți în Basarabia, în Moldova, în special și în Muntenia. Mama fiică de preot din Dragomirești, lângă Plopana, asta era pe atunci în județul Tutova, lângă Bârlad. Mama a făcut școală la Codreanu, Roșca Codreanu se chema liceul ăla, a făcut acolo școală și pentru ca să poată să facă școală ceilalți copii ai preotului, eu trebuie și la universități, o retras-o, nu mai lăsat-o să meargă mai departe cu studiile și am atât cu cât făcut școala aia la Roșca Codreanu. Preoții se cunoșteau și au vorbit între ei și au căsătorit și de copii. Deci n-a fost o căsătorie din dragoste, a fost o conveniență între doi, dar a fost o conveniență fericită. Căsătoria lor a avut loc în februarie 1922 și în 1922, la 25 noiembrie, m-a născut pe mine. Cum vă spun, am avut o situație, avea o situație financiară bună, așa încât când am făcut 7 ani, tata m-a dus la grădiniță la Notre-Dame de Sion. Și acolo am început să fac lecții și pentru că școala era condusă de maici, învățam franțuzește și vorbeau cu noi în franceză. Acolo am auzit prima oară sunetele în franceză și mi-au rămas întipărite în minte și mi-au și plăcut asta, așa încât mai târziu am fost foarte pasionat de limba franceză. Am avut probleme până la 7 ani cu sănătatea.
făceam mereu broncopneumonie. Așa încât, făcând de 3 ori broncopneumonie, am ajunsesem așa de slab de fiecare dată că trebuia să mă țin de păreți ca să merg. Am învățat de 3 ori să merg. M-a tratat un medic evreu care făcuse școală în Germania, doctorul Cazacu Averbuch, care sunt noi medicina germană. Spune că poți să faci pneumonie de 2-3 ori pe an. Tot așa și gripa poți să iei și... Da. Și, cum îmi spun, ăsta a fost salvatorul meu. Dom'le, medicina atunci nu avea atâta aparatură și nu avea atâta medicamente și atâtea cunoștințe cât sunt astăzi. Și mi-aduc aminte că lua o linguriță și cu coada linguriței mi-a pasat limba și se uita în fundul gâtului. Îmi trăgea pleoapele să vadă cum stau cu... nu mă duceam să fac analiza sufletului. Pune stetoscopul și mă asculta la plămâni, îmi pune termometru să vadă ce temperatură am și îmi prescrie o rețetă medicamentele care iau atunci și mă vindecam de fiecare dată. Acest medic Cazacu Averbuch, după ce a fost programul la Iași, nu știu de ce m-au trimis părinții la el și când am ajuns la soția lui, m-a întâmpinat, îi cunoștea familia, domnul Galaction. Au venit nemți aici, l-au scos în fața casei și l-au împușcat. Ce crime se pot face în timpul războiului? Un medic care salva oamenii, da? Pur și simplu l-au împușcat fiindcă era evreu. Și crimii de astea se mai fac și astăzi. În timpul pogromului unde erați dumneavoastră? În Iași. Și ați văzut, Da. ați auzit ce s-a întâmplat? Am auzit, da, într-adevăr, am auzit atunci. La un moment dat, noaptea, am auzit împușcături. De fapt, în text au auzit niște avioane bânând. Și toți ne uitam după ele și să vedem noaptea avioane. Da. Dar mai târziu, în zilele următoare, s-a spus că de undeva din Târgu Cucului niște evrei ar fi semnalizat avioanelor unde să bombardeze. Dar n-a bombardat deloc. Erau avioane sovietice, da, nu rusești. Și după aia a început măcelul. Au scos evrei, asta știu precis, au scos evrei din casă, i-au încolonat și i-au dus la chestură și acolo i-au împușcat. Spuneau oameni care au trecut după aceea pe acolo că curgea sângele până la rigola de afară. Aș putea să vă mai spun că am făcut liceul la Liceul Național. Pe atunci elevii purtau uniformă, negruții aveau o uniformă închisă, de culoare închisă. Noi din la Național aveam o culoare verde, adică cum e, nu verde, cachi cum e a militarilor, da, cu șapcă, da, și liceul militar era, da, și liceul de fete, liceul ăsta, doamnă. Și de profesorii pe care ați avut acolo, de care dintre ei vă aduceți aminte? Mi-aduc aminte de unea cu foarte mare plăcere și cu emoții. Am avut profesor de latină pe Marineanu, un om extraordinar. Am avut profesor pe Buțureanu, profesor de filozofie. Îi cam plăcea să dea. În pauză fugea vis-a-vis la o crâșmă care era acolo pe strada aia care duce spre gară, da? Trecea un șnaps și vinea înapoi. Dom'le, era un om extraordinar, avea 7 licențe, să spune. A fost suplinitor în timpul războiului la toți profesorii care au plecat, au fost concentrați. Da? Matematică știa, latină știa, greacă știa, filozofie știa, română știa, ce Dumnezeu nu știa omul ăla. Vinea și s-a plecat așa pe banca întâia și ne spunea, vorbea cu noi. Un om foarte atașat. Era obiceiul ca
atunci când terminam liceul, să dăm numele unui profesor promoției noastre. Și an la rând am dat numele promoției acestui profesor Bățureanu. Profesorii de atunci, domnule, erau, cum ni se spune, deși eu vorbesc de profesori de liceu, dar știu despre profesori care erau la țară, învățători, da? Erau apostoli, domnule. Acest profesor Andriescu, de care vă vorbeam aleacă mai înainte, își făcea singur problemele cu care vinea pentru teză. Ne-a citit subiectul tezei și trebuia să era la trigonometrie. Și m-am uitat la subiect și am observat, ne dădus lungimea laturilor și socotind eu așa rapid în minte, am observat că suma a două laturi este mai mică decât a treia. Așa am scris. Cu aceste elemente nu se poate construi un triunghi. Și n-am scris nimic în plus. Am așteptat cu emoții să văd cum se desfășoară acțiunea, putea să mă sancționeze. Când a intrat în clasă, la catalog așa sub braț, venea și punea pe catedră, Galactioane, da, vin în clasă. Ia în parte tu tezele. Și când ajungi la teza mea, spui, de ce nu mi-ai spus, mă? N-aș ținut așa. Contează foarte mult când faci liceu să nu înveți buchea, să reții ceea ce este esențial. Am terminat liceul, am dat bacalaureatul. În ce an? În 1940. Da, cum vă spun, am dat bacalaureatul și după aia maică mea vrea să mă înscriu la medicină. Acolo era 6 ani, muncă pe brânci. Eu eram foarte pasionat de literatură. Spre exemplu, pot să povestesc că atunci când Ionel Teodoreanu a lansat cartea romanul lui Lorelai, m-am dus la librăria unde o lansa și am luat și eu un volum și m-am dus la el să-mi dea un autograf. S-a uitat la mine și m-a întrebat, dar cum te cheamă? Galaction Cerone. Galaction Cerone, da? Și îmi scrie acolo pe autograf, îmi scrie domnului Galaction Cicerone, care posedă 2 nume ilustre. Da. Și cum aveam eu o aplicare, nu vă spun că început să scriu versuri de când eram în liceu. La Liceul Național aveam o revistă și am publicat acolo schiță, sub pseudonim, nu cu numele meu. Care era pseudonimul dumneavoastră? Poftim? Care era pseudonimul dumneavoastră? Gelo Conta Crainic. Adică era o anagramă a numelui meu. Făceam versuri și am participat și la un concurs de sonete la revista Viața. Concurs pe care l-a câștigat Ion Caraion cu poemul, cu sonetul lui Mâinile, care într-adevăr era foarte frumoasă. Dar am avut surprinderea să văd că mi-au publicat și sonetul meu. Îl mai țineți minte? Da, țin minte primele versuri. Par nori valuri împetite și câmpii sub dizările în beție, subțire plop, lipsit de argintărie și cumpăna cu brațe putrezite. Nu mai țin minte în continuare, dar nu știu dacă o am pe undeva. Că țin minte că m-au chemat odată la securitate, fiindcă fusesem acuzat că am fost simpatizant legionar. Cine a avut să zic ideea asta? Și m-a întrebat și am scris, am spus, uite, am scris așa și așa și așa și mi-a dat o hârtie să mă duc la biblioteca centrală, să caut revista și să le aduc să vadă versurile respective. Și acolo există, am găsit-o și mi-am dus-o. Da. M-am înscris la drept, acolo îți dădea examen de intrare, bineînțeles că am intrat
Și am început să fac dreptul, având colegi pe Piche Andrei, fiul savantului Petre Andrei, care afișorul său a făcut Universitatea Petru Andrei, da? În același timp mă duceam și la cursurile de la litere. Pe atunci, Călinescu era profesor la Iași și ținea cursuri. Ce să vă spun, trebuie să te duci dinainte să-ți ocupi un loc în sală, fiindcă sala era arhiplină. Profesorul intra în sală, se ducea după catedră, avea o fițuică aici între degete, se uita la el din când în când și ne vorbea un curs care l-a publicat mai târziu, Principii de estetică. Iar când era ceva care ar fi trebuit să nu-l spui, pentru că și atunci era în cenzură, erau informatori, probabil, oameni care spuneau ce se întâmplă la cursuri, da? Spunea, când va veni prietenul din Indii, am să vă spun și asta. La drept era un profesor, fiul lui Ace Cuza, George Cuza. Acesta a scos în revista lui Cetatea Iașului, mi se pare că așa ceva, o serie de articole împotriva acestei istorii în care își făcuse loc și scriitorii și evrei și de alte naționalități. Era un furibund. Dar nu l-a ascultat nimeni. Era un fel de Corneliu Vadim Tudor. Da. Dar noi umpleam, vă spun, amfiteatrul în care Călinescu își ținea lecțiile. Am frecventat la litere pe profesori ca Claudian, Alexandru Claudian, care preda sociologia și cu care m-am întâlnit la București după aia datorită unui alt student al lui, care era el în bune relații. Și așa m-am înscris în Partidul Socialist al lui Titel Petrescu, la București, dar asta în refugiu. Un tip care nu pot fi abordat, șantajat sau făcut ceva cu. Adică eu n-aș fi putut trăi în epoca asta și facă cu politicienii noștri, nu? Da. Toți iau comisioane, toți trăiesc prin șantaj, da. Eu nu puteam fi șantajat. Avem un principiu, dom'le, dacă nu o faci, nu pățești, nu? Așa că e mai bine, tot făcusem eu dreptul, nu? Da, știam că oricând te prinde. De altfel avem și o experiență de la CFR, când pusesem acolo, știam că inspectorii de la CFR fac ședință anual și fiecare comunică ce anume au găsit în timpul verificărilor lor. Cum au încercat unii să fure într-un fel sau altul, și mai știu. Și eu știam că ăștia au o experiență extraordinară, fiindcă dacă își comunică unul altuia, vă închipuiți și bagaj de cunoștință au ca să poată verifica pe cineva. Și de aici știam că, dom'le, nu-i bine să faci că într-o zi tot te prinde. Că hoții ăștia, adică inspectorii ăștia, sunt mai hoți ca tine, nu? Și te prinde sigur. Deci m-am păstrat totdeauna că să nu mi se poată imputa asta. Și mai aveam o idee în cap, că zic, dom'le, exclus din partid sunt. Și dacă mă prinde că fac o prostie din asta, zic, ei, vedeți? Nu, degeaba l-am exclus noi din partid. Că hoțul din el, tot o ieși la iveală. Tata, dar de ce nu spui că au încercat să o șantajeze pe mama ca să spune că tu ai fost legionar, să-ți pună în dosar o porcărie care nu era adevărată și că a ținut-o 24 de ore la partid pentru a-ți pune în dosar ceva urât. O chemat-o pe nevastă mea. Când erai la CFR. Da, la județarea de partid. Și eu spus că dacă ne dai o declarație că soțul tău promovează ideile legionare și că a fost legionar, te facem directoare. Și eu am spus, nu, așa ceva nu fac. Nu pot să spun despre el că știu ceva din natura asta, că nici nu știu, niciodată nu mi-a vorbit despre lucruri de astea sau să promoveze idei legionare și nu vreau să fiu directoare.